Să mergem mai departe. Nu, e la Anca. Mă numesc Anca Bonea și vreau să vă duc la cunoștință înființarea Fundației All Together. Fundația All Together are ca și scop susținerea manifestării sinelui superior al omului, adică a calității umane, și pentru îndeplinirea acestui scop își propune organizarea de cursuri pentru dezvoltare personală. Ce înseamnă dezvoltare personală din punctul nostru de vedere? Înseamnă identificarea nevoilor personale, a calităților și a resurselor interioare și managerierea lor corespunzătoare, astfel încât individul să nu fie doar un cerșetor, să ne întâlnim la masa rotundă, să cerem în continuare, ci să putem identifica valorile noastre și să trăim în concordanță cu valorile, nu cu necesitățile, iar individul să devină suveranul propriei sale vieți, să-și poată îndeplini propriile nevoi, astfel încât să poată să aducă un plus, o valoare, și pentru lucrul acesta avem nevoie decât de deschiderea dumneavoastră spre acest aspect, de susținerea publicizării acestui proiect și eventual de săli de curs, dacă numărul participanților ne depășește. Mulțumesc!